Salutare tuturor! Astăzi s-a jucat, în seara aceasta de fapt, s-a jucat cel mai așteptat meci al grupelor UEFA Champions League din acest sezon, meciul dintre Juventus și Barcelona. 2-0 pentru Barcelona, golurile înscrise de Dembele și de Messi. Ronaldo a lipsit de pe teren din cauza că a fost depistat pozitiv cu COVID-19, ceea ce i-a dezamăgit pe suporterii fotbalului european și internațional, pentru că duelul dintre Messi și Ronaldo era mult mai așteptat decât meciul în sine. Juventus care a dominat, dar Barcelona a avut ocaziile mai importante, asta arată și scorul. Juventus care a rămas cu un om în minus după ce Demiral a făcut un fault fără rost în terenul advers. A luat al doilea cartonaș galben și a fost eliminat de pe teren. Barcelona nu a avut extrem de multe ocazii, dar din aceste 8, 9, chiar 10 ocazii a reușit să dea 2 goluri. Morata a avut numai puțin de 3 goluri anulate din cauza că a fost în poziție în afara jocului. Morata, care odată cu revenirea la Juventus are un stil de joc mult mai are o personalitate mai ridicată și un stil de joc mult mai dezvolt. Opinia mea după acest meci este că mă așteptam ca Juventus să reușească să-și fructifice ocaziile. Mă așteptam ca Barcelona să nu se retragă după primul gol, mă așteptam să încerce mai mult, să dea cât mai multe goluri, să fie un duel la mijlocul terenului între mijlocași, să se bată pentru minge, să fie un meci palpitant pentru toți cei care se uită. Eu, sincer, am ținut cu Juventus, vreau să câștige Juventus, deși din cauza că lipsește Ronaldo, Alexandro, De Ligt și Chiellini, mă așteptam să fie mai greu pentru italieni, dar nici de la Barcelona, și de la Barcelona au lipsit Ter Stegen, Piqué, Umtiti și Coutinho. În afară de Umtiti, ceilalți 3 fiind oameni de bază în echipă. Mie mi s-a părut un meci interesant, chiar la unele faze chiar am tresărit când am văzut ocaziile mari ale Barcelonei, eu fiind fan Juventus, niciodată n-am ținut cu Barcelona, dar câteodată se mai întâmplă. Fotbalul este un sport care ne pregătește multe surprize, ceea ce îmi place foarte mult la acest sport. Până noi o să ne revedem data viitoare când o să-mi spun opinia și despre alte meciuri. Pa, pa!